Salutare! Astăzi vom descompune o tehnologie care, sincer, a rescris regulile jocului în construcția de pagini web, CSS Grid. Vorbim despre un sistem extrem de puternic, gândit special pentru a ne ajuta să creăm layout-uri complexe, structurate, cu o ușurință pe care înainte doar o visam. Asta e întrebarea care, cred, a stat pe buzele oricărui dezvoltator web de-a lungul anilor. Am folosit tot felul de trucuri, de tehnici, de hack-uri, dar Grid a venit și a oferit o soluție nativă, elegantă și, mai ales, robustă. Pentru a înțelege exact cum funcționează, trebuie să începem cu o comparație esențială. Ca să înțelegem Grid, trebuie să ne uităm la fratele său, Flexbox. Flexbox e absolut fantastic pentru a aranja elemente pe o singură axă, ori pe un rând, ori pe o coloană. Imaginați-vă un șirac de mărgele. Dar Grid? Grid e cu totul altceva. Grid e o tablă de șah. Aici controlăm simultan și rândurile și coloanele. Avem control bidimensional total. Bun, și cum începem? Orice construcție solidă are nevoie de o fundație, nu? La fel e și cu Grid. Totul pornește de la containerul Grid, adică elementul părinte care va ține și va orchestra toate piesele din interior. Și aici vine magia. O singură linie de cod. Atât. Display Grid. Prin această simplă declarație, orice element HTML se transformă într-un container Grid. E primul pas, cel care îi spune browserului, gata, de acum pentru ce e aici înăuntru, gândim în termen de rânduri și coloane. Odată ce avem containerul, trebuie să-i desenăm harta, să-i dăm o structură. Aici intervin două proprietăți cheie, Grid Template Columns pentru a stabili coloanele și Grid Template Rows pentru a stabili rândurile. Cu astea două creăm ceea ce numim un grid explicit. Dar, sincer, adevărata superputere a gridului stă în unitățile sale de măsură unice, iar regele neîncoronat aici este unitatea fr, adică unitatea fracționară. Ce face ea? Reprezintă o fracțiune din spațiul liber disponibil. Asta o face absolut esențială pentru layout-uri fluide care se adaptează. Să zicem că vrem 4 coloane egale. Sigur, am putea scrie onefar, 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 onefar. Funcționează, dar e cam repetitiv și nu foarte elegant, nu? Mai ales dacă avem, să zicem, 24 de coloane. E bine, și aici intervine inteligența gridului. Ne oferă o scurtătură extrem de elegantă, funcția repeat. Același rezultat, dar scris mult mai concis. Repeat 4.1fr. Curat, ușor de citit și mult mai eficient. Și dacă tot vorbim de funcții smart, hai să ne uităm rapid la min-max. Asta e ca o plasă de siguranță pentru designul nostru. Ne lasă să setăm o limită minimă și una maximă pentru o coloană sau un rând. De exemplu, min-max 250 pixeli, 1 fr, îi spune coloanei, uite, nu ai voie să fii mai îngustă de 250 de pixeli, dar în rest întinde-te cât poți ca să umpli spațiul. O unealtă de bază în designul responsiv. Gata, avem scheletul grilei. Acum, cum punem mobila? Cum așezăm de fapt elementele în interior? Grid ne oferă două abordări principale, două filozofii dacă vreți. Putem alege calea preciziei numerice folosind liniile grilei pentru a spune exact unde începe și unde se termină un element. Sau putem alege calea intuiției semantice, dând nume zonelor din grilă și plasând elementele direct acolo. Ambele sunt extrem de puternice, dar se potrivesc unor stiluri de lucru diferite. Dacă alegem calea numerelor, totul se reduce la coordonate. Și atenție aici la un detaliu important, o mică capcană pentru programatori, liniile grilei încep de la 1, nu de la 0. Apoi, pur și simplu, specificăm linia de start și cea de final. Și dacă vrem ca un element să se întindă pe, să zicem, 3 coloane, folosim cuvântul Magic Span. Și acum priviți asta. Asta e metoda ariilor numite, care folosește Grid Template Areas. E ca și cum am desenat layout-ul direct în cod. E aproape artă ASCII în CSS. Incredibil de vizual, incredibil de intuitiv. Vedem clar un header care ocupă tot rândul de sus, apoi un sidebar și conținutul principal și la final un footer. Și după ce am desenat această hartă, tot ce mai avem de făcut este să spunem fiecărui element unde e casa. Îi spunem elementului de header, tu stai în zona numită header. Și gata. Atât de simplu. Ok, structura e gata. Elementele sunt la locul lor. E timpul pentru finisaje. Acele detalii care fac diferența între un layout funcțional și unul care arată impecabil. Cine a lucrat cu CSS înainte de Grid știe ce coșmar putea fi să adaugi spațiu egal între elemente. Ei bine, putem uita de asta. Acum avem proprietatea gap.
O singură linie de cod și am definit un spațiu curat și consistent între toate rândurile și coloanele noastre. Alinierea, aici mult se încurcă la început și e de înțeles. Trebuie să gândim pe două niveluri diferite. Gândiți-vă așa, una e să aliniezi întregul bloc de cărămizi într-o cameră și alta e să aliniezi conținutul fiecărei cărămizi în spațiul ei. Proprietățile Justify Content și Align Content se ocupă de blocul mare. Când grila noastră nu umple tot containerul, proprietățile astea decid unde anume o plasăm, la început, la centru sau poate distribuim spațiul rămas între rânduri. Apoi coborâm la nivelul fiecărei celule cu Justify Items și Align Items. Acestea controlează cum stă conținutul în interiorul spațiului alocat. Și, cireașa de pe tort, Justify Self și Align Self ne permit să luăm un singur element și să-i spunem tu stai altfel decât restul. Am acoperit fundația, plasarea și finisajele, dar acum ajungem la motivul pentru care CSS Grid nu e doar o evoluție, ci o adevărată revoluție în web design, puterea sa incredibilă de a crea layout-uri responsive aproape de la sine. Această linie de cod este, fără exagerare, una dintre cele mai puternice și elegante formule din CSS-ul modern. Este rețeta magică pentru o grilă complet fluidă, care se adaptează singură, fără să mai scriem noi zeci de linii de media queries. Să ne imaginăm un ecran mare de desktop. Folosind acea linie magică, browserul se uită la spațiul disponibil și zice: aici am loc. O să fac 3 coloane frumoase, fiecare de minim 250 de pixeli, dar care se vor întinde să umple tot spațiul. Și acum, pe măsură ce micșorăm fereastra, ca pe o tabletă, se întâmplă miracolul. Fără nicio intervenție din partea noastră, grila vede că nu mai e loc pentru 3 coloane și, pac, trece automat la 2. Elementele se rearanjează perfect. Acesta e designul responsiv intrinsec, la cel mai înalt nivel. Și asta ne lasă cu o întrebare fundamentală. Dacă o singură linie de cod poate rezolva o problemă care ne-a dat bătăi de cap ani de zile, creând layout-uri perfecte și fluide, ce altceva mai e posibil acum? Și CSS Grid nu e doar o proprietate, e o nouă modalitate de a gândi structura. Care e, deci, următoarea limită pe care o vom depăși?